Hey, salut guys! Bine v-am găsit la un episod pe canal. Data asta voi începe o serie nouă numită Subnautica, care va apărea doar duminica. Sper să vă placă jocul, mie cel puțin îmi place. Asta e un joc survival underwater și credeți-mă să vă placă foarte mult. Eu vă las cu intro. Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship. Launch in 3, 2, 1. Ok. Și am revenit. Mă refer, eu am revenit la microfon și la controle. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. Acest PDA este inventarul nostru. Și acum ne-am făcut viața și am mâncat. Și acum am un plan pentru primul episod să fac rost de asta și aici uneltele de început. Adică acestea. Și acum începe jocul în sine. Suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible. Nu știu de unde a venit. Oxygen. Dar de unde ar venit, mi-ar... Ar trebui să știu. Lăsați așa un pic. Opțiuni. Grafici. Nu, ceva tot nu e în regulă. Acum mai bine. Și trebuie foarte mulți pești din aceștia de apă. Alien life forms may have unexpected applications. Utilizing alien resources is a proven survival strategy. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Să am nevoie de astea două.
bucața și cât sunt. Aceștia, dacă ne apropiem de ei, o să tragă cu gaz după noi. Și gazul acela, dacă îl inspiră personajul, moare. O să las pe mediu. Sau? Da, e un pic indiferent. Ce apă. Precious titanium. Și sticlă. De ce ne trebuie sticlă, să vedeți mai încolo. Și baterie. New blueprint acquired. E asta. New blueprint Dacă acquired. merg... O să vedeți de ce am făcut o bucată de sticlă. Ok. Nu mai e muzică pe fundal. Medkit nu mai pot să-mi fac. Să las niște de-astea pe aici. Și m-am obișnuit să apăs escape ca să scot inventarul. Și trebuie scannerul. Nu tab. Așa că dacă mai intru din greșeală meniuri de setări sau în meniul ăsta, The scanner can be să știți de used to ce. synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data. Trei chestia asta. Și asta. Și trebuie asta. Că aici vom găsi, sau mai bine zis, voi găsi multe de materialele necesare pentru ce am nevoie. Dacă mai prinzi niște pești pe drum, e minunat. Dar nu trebuie asta. Cât spațiu mai am în inventar. Mai am destul. Trec cupru. De asta am uitat aici. Cupru și quartz, că de aici găsesc foarte mult. Și cupru și quartz. Bine, cupru dacă am noroc. Titanium. Tot prefer să iau cupru în cred că ajunge momentan. Și pe aici până din intrările astea. Și chestiile astea de unde dacă pot să fac o bucată de silver ar fi minunat. Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules. Da. Cruz de silver. Oxygen. Trebuie să mă duc să repede la suprafață. Nu mi-e life pod acolo, mi-e life pod. Să fac un life pod o culoare să-mi sară la ochi. Cum ar fi roșu. Bun, și acum vă întrebați cum fac eu rost de silicon rubber, care am nevoie și pentru fins și pentru cuțit și repair. Nu e foarte simplu. Trebuie să mă duc acolo, în acest Kelp Forest, să mă uit după niște chestii care strălucesc și din chestiile alea fac rost de silicon rubber și de mai multe chestii. Trebuie quartz.
silver. Nu silver, titanium. Fără să scot. Că asta după mine. Și acum pot să fac rost de mai mult oxigen sub apă. Și acum trebuie ăsta. Nu știu dacă o să le iau chiar toate de aici, dar cel puțin pe primele vreau să le iau. Da. Și ce mai trebuie de aici? Momentan nimic. Din ce e aici? Așa că îmi golesc repede inventarul. Și ce trebuie să fac este să mă duc să caut chestiunile alea strălucitoare. Deci se vede așa. Ok, mai bine. Uitați-vă. Asta de aici. Trebuie să am grijă la muștrea de acolo, că ea ne mușcă. Aia mușcă rău. Și trebuie să colect, iau câteva de-astea de aici. Cred că pot să-mi refac și graficele, dar să scot asta. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Deci și că viața pe planeta asta crește în biomuri diferite. Dacă noi acum ne urcăm pe Lifecore, o să vedem mai bine. De acolo e Aurora. Deci cred că pe parcursul videoului să fac mai mult setările. Am apăsat F. Ce e Aurora? Este nava pe care am venit noi. Acolo e o insulă numită Mountain Island pentru că e insulă puțin. Acolo e Floating Island pentru că e o insulă care plutește. Și acum fac rost de acest silicon rubber. Și scol aici chestii. Ce de aici? Și să fac repede de aici. Așa. Și cuțitul. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception. Deci că n-avem arme decât un cuțit. Life pod secondary systems online, running full environment diagnostic and outputting results to databank. Și acum să-mi repar life pod-ul. Silver. Broadcasting emergency.
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location. 9, 9, 9, 9 S-a făcut hours. noapte. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods. Ce nu prea îmi place când e noapte, că nu văd nimic. Acțiuni. Însă aș să le pun ăla pe low și astea pe medium. Deci cred că cel mai bună idee de care aș putea să fac, cel mai bun lucru care aș putea să-l fac ar fi o lanternă și cred că asta am să și fac. Deși de obicei eu nu folosesc lanterna. N-am folosit-o niciodată. Am luat cam multe. Oh. Personal și nu de câte ori am jucat Subnautica și mai am 3 salvări. Cred că lanterna am craftat-o doar pe final. De ce? Că te orbește foarte ușor. Ma silverul e găsit. The fabricator draws from available data to provide environment appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden. Silverul mai mult îl găsim în zona aia de Kelp Forest. Acum mă chiar după silver. Și m-am după altceva, după niște recuri. După recuri mă uit pentru a găsi Sea Glide-ul. Sea Glider-ul este un fel de mașină de viață reală, doar că pe sub apă. Nu e chiar asta, e un dispozitiv de a ne ajuta să ne mișcăm mai repede pe sub apă. Și dacă nu mă înșel, pe aici, pe undeva, ar trebui să fie un rec. Da, aici. Uitați, primul fragment. Single fragment și mai trebuie încă unul. Graph trap. Aceste graph trap-uri, dacă nu le craftez, e bine, dacă nu tot bine, că le fac. Aceste graph trap-uri ne pot ajuta cu prinsul de mâncare. Prinsul de pește mai puțin. Văd să mai fie un fragment pe aici. Asta înseamnă că trebuie să merg în undeva care e un pic mai departe de aici. New blueprint acquired. Și mă favorabil pentru explorarea acelei zone ar fi Ribbleau. Așa că trebuie să mă duc să mă uit pe Silver. Silver găsesc și în zona asta, în zona aia unde să mă duc, care se numește Grassy Plateaus. Deși sunt și prădători pe acolo, găsesc silver și pe aici. Uitați, ăla e un prădător și nu vreau să mă bag pe el.
Și mai e încă unul mai mic numit Biter, sau Biter, care ne mușcă. Sunt foarte periculoși, dar preferabil să nu te întâlnești cu ei. Uitați, ăsta mic de aici. Sunt destul de mulți. Au. Fisa acum am mușcat. Dar mai găsesc încă un... Nu mai trebuie să folosesc lanterna că vine dimineața. New blueprint acquired. Pe aici găsim și un vehicul care ne ajută foarte mult. Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. E cel mai bun lucru care pot să fac este să-mi iau 30 oxigen. seconds. Și după ce mi iau oxigen să mai explorez un pic. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planet fall. New blueprint acquired. Da, nu văd să fie și fragmentul de la vehicul. Nu știu, de obicei pe aici găsesc primul fragment de la vehiculul respectiv. Vehiculul respectiv. Mult am venit după Sandstone Outcrop și Silver. Găsesc mai unul. Oh, una baterie. Ok, gata, problema rezolvată. Aici un outcrop pe nicăieri. Uite aici. Silver. Și o să mișcă mai lag. 30 seconds. Se mișcă mai lag pentru că și înregistrez. Da, se mișcă mai lag. Cum mă gândeam așa la suprafață, verific și cât silver am. Două bucăți. Mi-ar trebui încă vreo două. Dar cred că înainte de asta caut și văd un fragment acolo. S-ar putea să fie de la Seamoth, vehiculul de pe sub apă. Și e de la Seamoth. Da. Nu pot să mă aventurez nici prea adânc, că nu am rebreather-ul care mă lasă să mă duc la ce adâncime doresc eu fără să mă trebuiască să urc de prea multe ori la suprafață. Într-o bucată de silver. Așa că ce mai probabil mai e o bucată de silver și după aia închid și episodul. Lead. Altfel de la Seamoth. 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Da. Și cred că ăsta e ultimul fragment. Da. M-am
ceva. New blueprint Și am acquired. deblocat Simotul. Dar momentan nu-l pot crafta pentru că n-am Mobile Vehicle Bay-ul. Care cel mai probabil 30 seconds. am să-l caut eu. Off camera. Pe care eu am să-l caut. Cel mai probabil off camera. Integrating new PDA data. Oxygen. Oh, nu mai am oxigen. Cred că la faza asta a murit. Sau... Da. Sper să nu fi pierdut ceva important cum e silverul. Și trebuie să mă respawneze. Pierdut tot. Așa că ce am să fac, mă duc să le recuperez și după aia închid episodul. Undeva acolo trebuie să o iau. Ne-am pierdut tot ce mă interesa, ce nu mă interesa mi-a rămas în inventar. Cum ar fi aur. Am ajuns înapoi până în zona respectivă. Mă așa în față. Destul de mult. Care l-am găsit și pe zona aia am mers. Da, cel de-al doilea regl. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. S-am luat în sus. Da, nu mai găsesc ce-am tot. Mai găsesc ce-am pierdut. 30 seconds. Nu mai am oxigen. Ah, uite, le-am găsit. Deci mi-au oxigen și mă duc după el și am câte episod. Și încă le iau și în câte episod.
Silver mă interesează. Aici. Da, nu. Deci ca așa atât a fost episodul de astăzi. Eu am fost Redrim 9, ne vedem în episodul viitor, pa!